Haideți cu mine să montăm capacul la oglindă. În sfârșit am scăpat de trafic și mi-au dat capacul jos, nu? Ok, să vedem dacă se prinde. Ha, aici mi-a dat, se vede și semnul de la culoare. Bine că nu a spart-o, pentru că s-a dat peste cap. Asta a fost singura salvare. Aici a lovit. Acolo, uitați aici, se și vede. Ok. Hai, n-a fost nimic grav. Tot în regulă. Se mai întâmplă. Asta e, în trafic. N-avem ce face. Nu mai contează. Haideți să ne spălăm. Asta e, se întâmplă, să fim noi sănătoși. Că în rest... Păi, aici vine iarna. Sunt la Brennero. Aștept să mă urc pe tren. Nu mai am nici apă. Nu mai am nici apă. Câte se întâmplă azi? Nu mai am nici apă. Aici vine iarna. Astea trebuie să le duc în Germania. Nemții sunt nebuniți cu camperele, cu rulotele. Ce frig e! Wow, wow, wow! Pare totul regulă.